Cel mai mare cartier din Aiud va primi o nouă înfățișare după ce administrația publică a reușit să acceseze o finanțare europeană semnificativă. Logica comunistă care domina urbanistica cartierului va fi înlăturată pentru a îl apropia de contemporaneitate. Proiectul este de peste 5 milioane de euro, dintre care 4 milioane circa. În funcție de curs sunt sume solicitate nerambursabile de la bugetul nostru, deci bugetul nostru sunt în principal fonduri europene. Vor urma o etapă de, să zicem, foarte multe lucrări șantier, care probabil creează un anumit disconfort, dar după aceasta condițiile vor fi mult îmbunătățite prin crearea unei piațete în cadrul cartierului, prin crearea unor alei, piste de bicicletă, spații de joacă, plimbare și așa mai departe, tot ceea ce presupune. Lucrările ar putea începe chiar din toamna anului acesta, iar calendarul proiectului este relativ restrictiv. Constructorii vor fi nevoiți să încheie proiectul până în 2029. Viziunea, spun reprezentanții administrației locale, este antropocentrică. Este un cartier cu o gândire comunistă, un cartier vechi, sufocat de mașini, cu trotuarele ocupate de către aceste mașini. Ne dorim să creăm accesibilitate cât mai multă pentru pietoni, condiții mai bune pentru seniorii noștri și, bineînțeles, cât mai mult verde, pentru că avem nevoie de natură, de verde într-atâtea betoane. Aiudenii par să aprecieze proiectul. Eu consider că va fi o schimbare de impact și se va vedea această schimbare și cetățenii din cartier vor fi foarte încântați de ceea ce se va petrece. Cred că e un beneficiu, nu neapărat pentru cei care locuiesc. Pentru oricine ajunge să viziteze. În cartier se află peste 2800 de apartamente, iar suprafața reabilitată prin proiect depășește 80.000 de metri pătrați spații urbane.